Dar nu asta contează ce am zis la fotbal. Fotbalul nu e vrăjală, așa cu ghilele de rigoare, ci e concret. E alterație, costă la antrenamente și în joc și în rezultate. Și nu vă spun faptul că acolo două luni și ceva, eu am fost la Grig și am avut o discuție cu Cărăba Zafir, că pe ea a dus să luăm antrenor pentru acest campionat. A acceptat, am înțeles, am fost chiar la ea acasă, unde m-a simțit foarte bine și are o casă extraordinară. Și datorită faptului că avea niște complicații cu contractul de la Oțelul, pe care nu și-a putut rezilia, am așteptat vreo 10 zile și de comun acord am stabilit că o amânăm pentru o altă dată și am găsit soluția cu Mircea Rednic. Și așa e viața, până la urmă n-a fost să fie atunci și uite că după etapa a 5-a l-am sunat și am reactivat discuțiile care le-am purtat atunci și ne-am pus de acord în 3 minute, pentru că nu aveam prea multe de discutat. Și începând de azi, este nou la trei al echipei, a venit cu staful lui, cu o secundă și cu alte lor cu portarii. M-am păstrat, de asemenea, secund pe Alin Mintean. Urmează să găsim împreună, să vedem cine a fi preparator fizic și, în rest, sigur, urmează să fac antrenamente și să schimbe la echipă, să lucrurile negative să le transformă în lucruri pozitive și echipa să joace la valoarea și potențialul lotului pe care îl avem și lot în care eu cred. Vreau să mai precizez că nu cadrul l-a schimbat pe Rednic, cu greșita apărută presă, poate și nici Rednic crede acest lucru. Decizia am luat-o eu și cu Arbi Pascal și fără cadru, pentru că niciodată nu implicăm jucătorii în asemenea decizii și nu ne consultăm cu jucătorii, nici când pleacă, nici când vin antrenori, nici când luăm jucători sau învățăm la jucători. Aceste lucruri mi-aparțin mie și la Arbi și la Răzvan Zafir, dar cam aici se opresc deciziile în acest nivel. Decizia de a reveni Maftei la antrenament a fost a domnului Grigoraș? Da. Ieri având o discuție cu el, m-a întrebat de Maftei, i-a spus că a fost decizia lui Mircea Rednic să se anteze separat și îl dorește la echipă. Mă bucur că a luat această decizie și a fost reprimit, azi a și participat la antrenament. Există șanse să revină Gamea sau, știu eu, Stancioiu, poate? Păi, ce am să răspund eu? Contractul este semnat pentru mece durată și... Contractul se numă acum, că de aceea nu s-a început să de presă. Eu de obicei sunt superstițios și niciodată nici nu am anunț înainte. Lucrurile apar de la azi, nu le-am niciodată și știți acest lucru. Acum o să se numă contractul și contractul este până la vară cu opțiune pe încă un an, care eu sper din tot sufletul să o archivez, să facem și pe 2 ani numai pe un an. Obiective? Obiectivul, acum, sigur, fie situația care este, eu zic că, realist, obiectivul nostru este să terminăm pe loc de Cupă Europeană, ceea ce se asigură primele 5 locuri, probabil, și sau câștigarea Cupei, sau și. Dar nu ne-ar de realist să terminăm pe loc de să luăm campionatul, pentru că în același timp, eu consider că nu este pierdut. Dar eu zic că, din punctul meu de vedere, și nici n-am vorbit cu Grig despre acest lucru așa foarte mult, e important să se schimbe atmosfera la echipă, să înceapă echipa să joace fotbal, să fie mai determinați, să se schimbe mentalitatea și să obiectivul pentru mine este câștigarea partidei care urmează. Adică orice echipă, vine, urmează Steaua, da. Nu spuneți exact dacă mai așteptați și alți jucători la echipă, l-ați readus pe Maftei? Nu, deocamdată nu, să mă baxez să cunosc cât mai bine locul actual, că o să prezent acum la reunire, la Andrame, pentru că a fost o decizie surprinzătoare. Nu mă așteptam, dar într-o perioadă atât de scurtă să reintru în circuit, dar asta e viața de antrenor, echipă fără antrenor nu o să rămâne niciodată. Am fost solicitat și mă bucur că am avut încredere în mine și în președinte și în asta și cei care decide și în valoarea acestor hotărâri.
și au încredere în potențialul meu. Sper să nu dezamăgesc. Știu ce mă așteaptă. Știu că nu este ușor, din contră. O echipă cu pretenții, dar trecând prin fața Tohol pe aici și vedem câte rubeșinți trofee câștigate, istoria te obligă să speri la rezultate bune și la câștigarea unor trofee. Știu că este o situație extrem de delicată momentan. Am știut de la început, să nu știu, nu credeți că am venit aici în necunoștință de cauză, dar am încredere și în lotul de jucători, am încredere în mine, că pot să fac lucruri bune. Timpul va demonstra și mi-a dovedi dacă am dreptate sau nu. Și sper ca echipa să joace un fotbal de calitate, rezultatele să apară, ceea ce își doresc și cei din conducere și spectatorii și dumneavoastră și eu personal. Cât timp credeți că poate să fie evitat? Va trebui să creadă în forțele proprii. Este foarte important să creadă în ceea ce fac, să creadă în valoarea lor și de ce nu? Credeți că mergem la București victime sigure? Până la urmă, CFR-ul are un nume, a demonstrat de atâtea ori că se poate bate la egal cu orice echipă, nu ai din țară, chiar și pe plan internațional, au o victorie foarte frumoasă. Cunoaștem valoarea stelei și trebuie să recunoaștem că momentan este într-o formă foarte bună, formează un grup extrem de unit și puternic, dar nimic nu este imposibil în fotbal. De aceea trebuie să fim încrezători și dornici de un meci mare, de un rezultat favorabil. E cea mai mare provocare din cariera dumneavoastră? E cea mai mare provocare din cariera dumneavoastră? Da, cred că e cea mai mare provocare, ținând cont de valoarea echipei și istoria recentă a clubului. E o provocare pentru mine, e o provocare și pentru jucători. Vom vedea la final dacă, într-adevăr, voi reuși ceea ce mi-am propus. Și sper de tot. Sunt încrezător. Ce sistem de juca, la cât cunoaște jucătorii CFR-ului și lotul pe care îl aveți la dispoziție? S-a schimbat sistemul de la 4-2-3, nu 4-4-2, acum? Nu știu, mai sunt o grămadă de sisteme, dar nu sistemul. 4-3-3, așa cum obișnuiesc. Deocamdată nu pot să iar da, peste cap pe jucători, știu eu, adaptarea unui alt sistem de joc? Peste cap, de exemplu, doar pe cine să facă tuple. Dar sunt jucători profesioniști, sunt jucători care au jucat în mai multe formule de echipă, sunt jucători cu experiență, sunt jucători valoroși care se pot adapta din mers oricărui sistem de joc. Nu știu ce o să fac în această săptămână, deocamdată nu pot să vă dau un răspuns exact. Hai o să mă întrebați și ce jucători sunt face din sistemul 4-3-3 sau nu știu. Așa că o să vedem. O să vedeți poate sâmbătă seara. Ați colaborat foarte bine cu Boiculeț, care ulterior, mă rog, celălalt an de loc, l-a tras puțin pe linie moartă la Panuntin. Trebuie să-l cereți și pe Nistor, de exemplu? Eu nu cer nimic. Să reîntregiți puțin nimic, deocamdată aici este formatul lor, da? S-au adus foarte mulți jucători în această perioadă. Sunt deja 25 de jucători în cabină. Nu am discutat de absolut nimic în transfer. Nu știu dacă va fi necesar sau nu. Normal că fiecare antrenor și-ar dori să aibă în concurență jucători pe care îi cunoaște jucătorii valoroși, dar momentan cred că lotul actual este suficient de puternic și am de unde să aleg pentru a forma o echipă puternică. Răduț? S-a vorbit despre venirea lui Răduț, că având în vedere că un jucător pe care l-ați întâlnit să ducem la Pandu. Există o declarație noastră cum că pe Răduț l-ați luat la orice echipă și probabil de acolo. L-aș lua la orice echipă. Am fost o expresie, cred, în primul rău. Acum vreo lună de zile sau două luni de zile, nu mai țin minte când am fost întrebat. Nu s-a pus problema aducerii niciunui jucător. Nu am discutat așa ceva. Deocamdată vă spun, vreau să mă